poate v-ați plictisit de clasicele rețete cu carne de vită, așa că astăzi, alături de bunul meu prieten Jakob Hausmann, vă prezint o rețetă specială, o rețetă festivă cu carne de vită. Dar înainte de asta, nu uitați să vă abonați la canalul Selgros pentru și mai multe rețete delicioase pregătite de șefii noștri invitați. Jakob, te salut, bine ai venit! Ce gătim astăzi împreună? Mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag. Noi facem împreună un filet stroganoff. It's a meal what is very easy to prepare. Don't need a lot of technique, don't need a lot of ingredients. It's onion, it's mushrooms, and it's meat. And this with some cream sauce. Dragilor, rămâneți cu noi pentru mai multe secrete, că înainte vreau să-l întreb pe Jakob așa, cum ar trebui să gătim noi o bucată de vită? The cow, it's a very big animal. We have a lot of possibility. We have meat what is very strong, what is from the back, from the legs, and this is what we make stroganoff. Stroganoff like a goulash. We make tocănița in Romania. Ca o mâncare, da. That's like this, what you boil a long time. Because the beef, it's a meat what have a lot of taste inside. Of course, when I want to make a good meal in a short moment, I take an entrecote. I marinate them. You can marinate with mustard, with wine, with oțet, with essig, with... Îi băgăm aciditatea acolo, correctly. Da. I make a mixture with some spices. I make... This is a liquid marinade. But you can make also with a wrap. This is a dry marinade. What I put the spices around on the meat, and this gives me another way of aroma. I can put this 2 hours in the frigidaire, I can put 2 days in the frigidaire. It depends how I want to have the aroma. I can work with each of the ingredients, what it's a dream. Because the own taste of the beef, together with my dream of aroma, I can make a crazy nice food. Apropo de marinare, marinarea ne ajută și la frăgezire? Of course it's possible to make. You have 2-3 possible. When you make 2-3 hours, it's not an effect. You give just a little aroma. But when you go 1 night or 2 nights, you put them with liquid inside in the wine. Of course, in this moment, this enzyme enter in the meat and make the meat softer. Jakob, tu folosești capetele mușchiului de vită. De ce? You must think so. The fillet of the beef have 3 parts. He have the head, he have the middle part, and he have the back. So, generally the head, it's for this Chateaubriand. It's a specialty what you boil and you cut it and you grill it, and after you make slices in the front of the guests. This is the head. And the middle part you use for filet Wellington, you use for tournedos, you use for this kind of steaks with the filet. And the back, the small part, this you use generally for filet stroganoff. For this, a lot of steakhouses what have this all intact meat that take this stroganoff in the menu. You have to cut the meat in pieces what is mundgerecht. This means it's correctly cut it how I put one in the mouth. One bite. Yes, not too big, not too small, in this one. You must think so. When you cut too small, it's already well done. When I cut too big, it's bloody. And the middle is perfect. For this I must be a little careful when I do this. In the stroganoff, what we make together, I don't boil this long, I make à la minute. For this I have some other ingredients what give me the sauce, like the mustard, like sugar, like crème fraîche. These are things what give me a little more aroma. Și clar avem un sos alb atunci. Dar Correct. putem să facem și cu un alt fel de sos, să nu fie un sos alb? You can make the same. You don't put crème fraîche inside, you put some red wine inside. But the red wine and the sauce you make separate, because you don't have time to make the sauce finish with the meat together. Because you must understand, when you make really this chili or this tocănița, this filet stroganoff in this way, the meat is just a short time in the high fire. Because when I let it too long, I lose my aroma, my taste. Because
Don't forget, the meat has 70% liquid, and in the liquid is the test. And now in the tokanica, what I make now, I want to have the test in the meat inside, not in the sauce. This is the difference of a short cooking and a long cooking. Long, I want to have the test in the sauce. In a short, I want to have the test in the meat. Gustul în carne, exact. Da. Correct, yeah. Spune-mi, te rog, dacă nu vrem să facem garnitură de orez, noi avem astăzi lângă tocănița noastră, lângă Vita Stroganoff, o garnitură de orez. Putem să folosim și alte legume și... For somebody who like vegetables, he can put vegetables on the left side. What is also very nice, it's French fries, because the sauce with the French fries together, I like this when the French fries are full of sauce. Nu-i plac cartofii prăjiți. Yes. Or puree. The difference is when you put rice, this is important, the rice need aroma. Because you know this bubble of rice, it's without aroma. E neutru. It's a neutral food. So for this I must make a soup. I can make a soup like we do now with mirodenia, or I can make something with vegetables, with things, and I put there the rice inside. In this moment the rice take me the aroma out. And we try now to make a dry rice, Creole rice, it's the correctly name. This means we boil in a soup inside. After we take out, we put with some butter in the oven and make him dry. And this is after the rice, what is perfect. For the filet stroganoff, it's just one example. Make everything by steps. Make first the sauce, after you make the onion and the mushrooms, after you make the meat, and to the finish you start from the beginning to the finish. In this moment you have a very tasteful rezultat. Deci pas cu pas facem o treabă bună de fiecare dată. Correct. Dăm și secretul unui vin bun lângă preparatul ăsta. For the stroganoff, it's generally a soft, easy red wine. Even you can put a rosé, but not so dominant in the taste. There must be a soft, because we have mustard inside, we have sugar inside. It's a lot of aroma. And when I have a red wine, must be an easy one. But I'm sure Sergio knows perfect the wine for a good stroganoff. Clar, Sergio are recomandarea potrivită pentru noi. Iar voi, dragilor, nu uitați să vă abonați la canalul Selgros pentru și mai multe rețete delicioase prezentate de șefii noștri. Și dacă v-a plăcut rețeta de astăzi, dați-i like! Când Jakob Hausmann pregătește o rețetă de sorginte rusească, mă pune ușor în dificultate și mă gândesc oare ce vin ar merge, nu? Un șef elvețian, care demo român, are o rețetă rusească și noi așa trebuie să pregătim și un vin. Bine, din această încurcătură m-am gândit să globalizez puțin situația și am ales un carmener. Carmener care vine din îndepărtata Republică Chile. Carmener multă vreme a fost confundat cu merlot în Republica Chile, dar la un moment dat s-a observat că avea o coacere ceva mai târzie și au realizat că este vestitul soi pierdut al Franței și regăsit acolo în Chile. Carmener vine cu niște note delicioase, vă asigur că e un vin care place foarte mult, mai ales că îl găsim așa și în selecția de la Selgros, un vin care nu mai are nevoie de prezentare. Vin notele acelea specifice de vișine, vișine bine coapte apar și bineînțeles notele de fructe de pădure, prin spate se mai regăsesc ceva prune uscate și peste toate parcă cineva a presărat niște condimente. Vanilia, da, se simte, a stat puțin pe acolo pe la butoi, lucrurile astea zic eu că se balansează bine și reușesc să echilibreze preparatul pregătit de Jakob. Dar să nu uităm, un preparat bun, un vin pe măsură, cere și puțină responsabilitate la consum. Sante!